Bun găsit la iBani! Chiar dacă locuiți la bloc și nu la casă, ați putea avea facturi mai mici cu ajutorul panourilor fotovoltaice. Cum ar putea fi posibil acest lucru, ne explică invitatul meu de astăzi, domnul Dan Pârșan, președintele Asociației Prosumatorilor. Bună ziua, bine ați venit! Vă mulțumesc pentru invitație. Așadar, care e propunerea dumneavoastră? Aveți această idee să putem să beneficiem de energia de la soare chiar dacă stăm la bloc? Da, ideea a plecat de la un proiect lansat de curând de Ministerul Energiei la inițiativa domnului ministru Burduja. El se numește UrbanUp și este vorba de 120, nu mai puțin de 120 de milioane de euro care vor fi distribuiți asociațiilor de locatari pentru a-și monta panouri fotovoltaice pe acoperișul blocurilor. Doar că dacă ne uităm la legislația de acum, nu-i de mare ajutor, pentru că acum putem să folosim această energie doar pentru lifturi și pentru, iluminatul comun pe casa scării și așa mai departe. Ceea ce nu înseamnă mare lucru la Nu înseamnă factură. În ecuație mare lucru, înseamnă probabil între 0,1 și 1%, mai ales pentru cei care nu au ascensoare. Și toată această energie de care vorbiți, ea se duce direct furnizorului de energie cu care au contract și va fi plătită și pun un eventual după 24 de luni de la data facturării. Deci acest program nu numai că nu facilitează practic montarea acestor panouri, nu încurajează montarea acestor panouri pe acoperișul blocurilor, ba mai mult descurajează, pentru că este o investiție care trebuie suportată de N locatari, din care nu aveau niciun avantaj. Iată că practic sunt două elemente care eu le propun și care vor schimba, să zic, absolut toată ecuația aceasta. Primul element este crearea unui prosumator de condominiu. Deci, ca în legislație să se înregistreze acest prosumator de condominiu. Și a doilea lucru este acea cotă parte indiviză energetică, care, de fapt, face ca energia produsă pe acoperiș să fie împărțită în procentual între cei care au intrat în acest prosumator de condominiu. Cu alte cuvinte, dumneavoastră propuneți ca energia produsă de soare să fie efectiv folosită de oameni, nu doar pentru spații. Exact. Deci în modalitatea în care am expus-o la Ministerul Energiei și de ce am dat această inițiativă Ministerului Energiei, pentru că este cea mai simplă și mai rapidă cale de a legifera acest lucru. Deci, ca să explicăm oamenilor, foarte simplu, se montează jumătate plus 1, conform legislației, jumătate plus 1 din locatarii sau proprietarii dintr-un bloc de locuințe, se pot asocia, pot primi fonduri în anumite cazuri și pot să-și monteze o instalație fotovoltaică pe acoperiș. Acea instalație fotovoltaică pe acoperiș, în proporție de 99%, va trimite energie furnizorului în fiecare lună. Furnizorul, la sfârșit de lună, acel 99%, și o să vă explic de ce 99% și nu 100%, pentru că mai sunt spațiile comune de care am vorbit, acele 99% se vor împărți, se vor fracționa și se vor împărți procentual fiecărui membru al prosumatorului de condominiu, în funcție de suprafața, cel mai simplu, în funcție de suprafața apartamentului care o are. La o garsonieră, să zicem, vor avea 6,82%, la un apartament cu 2 camere vor avea 10%, și așa mai departe. Deci, practic, este un fel de virtual net metering, ce vorbeam noi mai de mult, dacă vă aduceți aminte. Este vorba de o împărțire virtuală a energiei între locatari și administrație, care în timpul zilei, atenție, în timpul zilei, diurn, niciun locatar nu va consuma din
panourile fotovoltaice. El va rămâne un consumator real, deci, dar la sfârșitul lunii, din factura, să zicem, de 200-250 de kW oră energie care a consumat-o, îi se va scade procentual, să zicem, 70, 80, 100 din ce a produs panoul fotovoltaic. Și în acest fel, locatarii vor avea avantajul, cel puțin pe energie activă, să-și împartă cu ce a produs sistemul la care ei au contribuit. Care sunt condițiile? Ce ar trebui să facă Asociația de Locatari pentru acest lucru? De exemplu, mă gândesc că ar trebui să fie toți la același furnizor, nu? Exact. Deci, una din condiții, sunt mai multe elemente restrictive, să zicem, într-un fel. În primul rând, toți cei jumătate plus 1 sau acel număr critic de locatari care au aderat la prosumatorul de condominiu trebuie să aibă clar același furnizor, pentru că același furnizor cu cel care primește energia de pe acoperișul blocurilor. Al doilea element, deja l-am spus, ei nu sunt prosumatori stricto sensu, ei sunt consumatori diurni și nocturni și, practic, ei vor fi compensați ca un prosumator doar la sfârșitul lunii și, ca și prosumatorii actuali, doar cu energia activă. Un alt lucru foarte important e că acești locatari sau proprietari vor trebui să dea lunar, să trimită indexurile, citirea, pentru că altfel nu pot beneficia de acea scădere de energie. Mulți o fac deja. Și nu e așa de greu. dacă nu o dau, până nu li se montează contoare inteligente cu transmitere la distanță, ei vor pierde energia pentru că nu se reportează, ea va rămâne furnizorului. Deci cam astea ar fi, să zic, în mare elementele importante ale acestui concept. Și foarte important, nu trebuie modificată, nu infrastructura existentă, infrastructura, nu trebuie pus deci ceva în aparat se poate implementa rapid, infrastructura nu trebuie modificată. Singura modificare este un soft extrem de simplu pe care furnizorul trebuie să atribuie apartamentul 24, 27, 14 și așa mai departe către prosumatorul de condominiu, numărul de la care a primit energia. Deci e o chestie extrem de simplă care se poate implementa, zic eu, în maxim o lună în softurile furnizorilor și în acest fel lucrurile din imposibile devin posibile și devin și simple. Și utilizăm eficient acoperișurile blocurilor o mare suprafață. Vă dau care ar o putea fi cifră folosită. care s-ar putea să uimească pe foarte mulți din cei care ne privesc. România are, din statisticile primite, în România avem o disponibilitate pe acoperișul blocurilor de 4.200 de hectare. Ceea ce ar însemna transpuși în diferite posibilități și capacități și puteri de sisteme fotovoltaice, asta ar însemna undeva la 4.000 de megawatts, pe care noi nu îi exploatăm. Noi poate folosim teren agricol pentru a face parcuri fotovoltaice. Iată că această posibilitate de a produce o energie mai curată ca energia fotovoltaică nu există nici măcar la hidrocentrale, pentru că noi nu avem nici contabili, noi nu avem nici mecanici, noi nu avem nici secretare, nici directori, nici mentenanță, nici lucruri din mișcare. Pur și simplu, sistemul acesta, peste 25 de ani, va produce 80% din energia care a produs-o în prima zi. Deci cu o degradare foarte mică. Deci energie mai verde decât energia fotovoltaică și mai ieftină nu există. Ați vorbit despre fonduri care urmează să fie puse la dispoziția asociațiilor de proprietari. Concret, pentru oameni, pentru locatarii unui bloc, sunt costuri dacă primesc aceste fonduri? Nu sunt, dacă primesc aceste fonduri, și sunt fonduri care asigură inclusiv stocare, care asta este extrem de importantă în caz de blackout, în caz de probleme. Ca să poată folosi și seara, cum ai zis noastră. Deci, aceste fonduri nu vor pune nicio presiune pe locatari sau proprietari, din contră.
ele Câștigă vor ajuta. ca factori Da, mai el mici. câștigă, că practic este un ajutor și un ajutor pe termen lung. Asta e foarte important. Este o propunere, trebuie spus în momentul de față, o propunere a Asociației Prosumatorilor, dar știu că ați discutat-o cu Ministerul Energiei și vreau să vă întreb care sunt șansele să devină realitate. Și cât timp? Domnul ministru Burduja mi-a promis, a studiat sumar propunerea noastră, consilierii dânsului au studiat-o mai în detaliu și mi-a promis că după ce trece această nebunie cu prețurile, cu energia, cu ce urmează săptămâna aceasta și săptămâna viitoare, se va concentra pe propunerea noastră și, având în vedere că are un direct interes cu programul care l-a generat și care e de mare ajutor, Urbanap, de 120 de milioane de euro, banii ăștia se vor duce efectiv în ce trebuie. Mulțumim pentru prezența în studio. Vă mulțumesc și eu. Ne oprim aici, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!